La Zohelet, la masa răzvrătirii, Adonia, Davidicul lăstar, cu preotul bătrân Abiatar și cu Ioab, mai marele oștirii, se proclamase domn prin legea firii și închina pahar după pahar. În timp ce minții bătrâne și dibace, uncau un rege sânge în Sion, pe drumul ce cobora din Gihon, din muntele măslinilor încoace, venea pe măgăruș Solomon, un rege ales de sus, un rege place. Trecura anii, un întreg mileniu, într-un glas palat de lângă sacrul zid, se sfătuiau cu același duh avid, bătrânii preoți și cărturari de geniu, aceleași căpetenii de cetate, de aceleași tainic rege adunate. Să rupem orice funii ce ne țin, ca să scăpăm de Domnul și de unsul și de strâmsoarea lanțului divin. Voi nu știți încă nepătrunsul, să biruie romanii pe deplin, să pierdem totul și cârmă și cămin, sau unul doar să fie în loc străpunsul. Și în același timp, din nou dinspre Gihon, înconjurat de psalm și bucurie, venea pe măgăruș ca o făclie, venea din cer pe calea spre Sion, un rege pace pentru veșnicie. Un vânt de seară început să joace și regele pe cale se opri, vorbind ciudat de tainice soroace. Ierusalime, Mesia vorbi, o de-ai cunoaște tu în această zi, iubirea mea care îți dă pace. Și pacea sfântă, pacea împlinirii, se cobora apoi în templul ei. Dar preoții, bătrânii farisei, toți cei uniți la masa răzvrătirii, acele minți viclene și deșarte, au vrut mai bine negură și moarte. Și atunci, lăsând coroana lui David, sub aripa gvilei romane, Iisus luă mulțimele sărmane, pornind să cucerească, nu un zid, nu cetățui de piatră, nu coroane, ci inimi, fortărețele umane. Și astfel, pe măgărușul mirinței, înconjurat de suflete fervente, trecu Mesia, regele credinței, spre Roma, spre Olimp, prin largi torente, spre toate cele șase continente. Și atunci, pe valul Dunării învolt, trecu Iisus cu sfânta lui povară. Străbunii noștri îl întâmpinară, pe Mureș, pe Târnave și pe Olt, și se făcu în inimi primăvară. Plugarii își lăsară fierul în glie, ciobanii miorițele la stână, iar tinere acul în tipsie, și mulți l-au găzduit cu bucurie pe Mesia în patria română. Prietene, ascultă, ia aminte, nu simți tu oare un freamă de zăvoi? Nu vezi cum cei umili se strâng și voi cu bucuria cântecelor sfinte? Nu vezi că Domnul e încă pe Negoi și pe Bihor călcând pe vechi veșminte? Mai poți tăcea când niciun dor nu tace? Mai poți să stai departe ca un sloi? O vino dar și cântă azi cu noi, întâmpinând eternul rege pace. O vino acum, căci iată el se întoarce la capătul mileniului 2, pe acela sacru zid, iarăși înapoi. Amin.